iarăși sunt în top. Eu pot așa, așa, așa și așa. Eu pot așa, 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 așa. Eu pot așa, așa, așa și așa. Eu pot așa, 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 așa. Eu pot. Tuc, tuc, ha, ha, cine-vai la ușa ta? Tuc, tuc, ha, ha, cine e la ușa ta? Tuc, tuc, tic-tac, sigur nu va înceta. Tuc, tuc, tic-tac, bate și inima ta. Keep calm, relax,